eu sunt Cătă și bine am găsit la partea 2 din Outlast. Și acum o să începem Dramatican. Ah. Da, știu că trebuie să-ți dau o cheie să te eliberezi aici, dar nu-i bai. Da, așa. Săritură, săritură, țigan. Dar de ce naibii? Hai, mă! O să vină ăla. Uite-l. O vezi? Bună treabă, piciule, bună! Teoretic. Nu s-o gândit și eu ceva să fac. Eu plec, eu plec! Nu! Ah, pe aici! Ai, frate, mai repede! Oh my god! Oh my god! Sus, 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 sus! Am fi scăpat. Nu mă, nu mă, nu mă! Ce friend ești tu, mă? Ești friend, mă! Ah! Cheia! Yeah! Oh my god, ce ne face ăștia? Ah! Sar, mă! Sar! Sar, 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 sar! Că suntem bala uribar! Așa. Aha. Ha, pe aici. Da, nu pe aici, am uitat. Ah! Nu! Nu, lasă-mă în pace! Flexul! Arată-mi ceva mai frumos, nu asta. Nu, mă! Nu voi sta aici! Dar nu mai râde, mă! Nu-i frumos. Na, dă-i, dă-i, dă-i! Ne! Ne! Na, așa! Așa, da, mai dă-i! Mai dă-i! Mai dă-i! Așa! Ah! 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 Hai să începem! Frumușelul cosmic! Ah! Sus, sus, sus! Sus, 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 sus! Sus, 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 sus! Hai, da cu talent! Sărim? Mă, sar, mă! Unde n-ai trebuie să sar? Ah! Gata! Sar! Sar! Și acum? A, da! Sar! Și acum? Cu un cititor pe lângă! E? Ce înălțime! Dar nu-i bai! Încetinitorul este fain, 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 fain. Fain așa. Sărim. Sărim, sărim, sărim. Aia! Uite, o baterie! Bateriuță! A, aici. Parte de lumină sau parte de întuneric? De întuneric, desigur. Baterii! Numai baterii au! Baterii peste tot! Bateriile sunt faine, faine, faine! E? Pe unde? Pe aici?
Eu cred asta, frate. Fratele, unde-i fratele? Ăla care m-a aruncat. Mamă, ce mă enervează. Ioi. Ah! Nu, man! Nu, man! Man, nu! Nu, man! Nu! Nu! Mamă! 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 Ioi! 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 Du-te, mă! Du-te, mă! Ah! E încă după mine! E încă după mine! E încă după mine! Hai, mă, ești tare? Aculire! Ah! Ai, ai, dai, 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 ai, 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 ai. Mai repede, mă, hai, mă, hai, mă. Hai, mă, hai, mă. Hai, mă, Gigi Mușca, hai, mă, hai. Repede, repede, repede. Hai, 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 hai. Aaaa, mă prinde balaurul. Așa. Pe aici, pe aici, pe aici. Strecurare, strecurare, strecurare. Ah. Tabloule, ești frumos. Și nu pot să mă ciudez de tine. Pune baterie. Așa. Și bang, și bang. Și voi? Ce stați aici? Da, oare? Du-te, mă, daci! Mori? Du-te, mă! Chiar și tu să mă omori pe mine. Fain, așa. Ai, de capul meu. A. Un document, un document. Un document. Și pe unde? Pe aici. Desigur. Așa. Ce naiba? Așa. Deschide ușa! Ești prost, mă? A? Mai de, mai de. Lele. Ai de capul meu. Și de ce oare? De ce oare nu poate să aibă și ceva acolo? A, pe aici nu cred. Da. Deschide ușa, creștine. Ah, ce frumos. Mare de ce? Pe aici, pe aici, pe aici. Este, frate! Pe acolo. Păi și unde am ajuns? Ala. Ala. Ești acasă, domnule? Hai să mergem. Așa. Închide ușa. Hai să urcăm. Ah. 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 Bacă-te. Bacă-te. Nu mai vrei? Nu mai sparge. Hai, deschide ușa, Cristine. Așa. Până ce? Și unde am ajuns? A, da. Oh. Ah. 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 Mamă. Să mor, eu de m-a speriat. Tu te-mă că tu mai pofi cu cancul. Ah, orgasm. Da. Și de aici lumea bine. Cu atâta parte. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un share. Să vadă și prietenii voștri. Eu îi scătă și mine m-a găsit la Outlast.